Dar ne filmează ăsta, niște. Ne filmează ăsta din spate. Le cerem și mama apoi. Stai așa. Dai. Așa. 2, 3, 2, 10, au! Au! Băi! Alo! Și amortizoare pe căcat are Mazda să mă... Ce zici? Bine? Uite aici. Cu cașcarabeta? Ne-a luat decapotabilă, mâncați. Iuhu! Zoom! Bună ziua! Ce faceți? Mergeți cu decapotabila? Suntem în Shanghai acum cu... Nu pot să zic ceva, pot să vă pauză. E moca? Aoleu. Hai mă, dai pe a doua, mă, ce faceți, mare motor aici? În curbă. Bună ziua. E greu la deal? E greu? E greu la deal. E greu la deal? Dă bagă și tu, mă, o muzică. Ne ții așa pe uscau. Mădălin! Ce mai drumul la muzică, bă? Astăzi! Welcome to Saint-Tropez! Ești gura ta. Bă, dar mult am mers. Auzi pe YouTube să vă... Pe YouTube ajung eu. Hai mă. Stai. Poate ne cade asta în cap acum, ne liniștește pe amândoi. Mamă, dar cred că e o filmare atât de stabilă. Mamă, deci nu mai încerc cu lăsintele pe picioare să mori. Nu mai am gam. Aceeași reacție o avem de fiecare dată. Mamă, eu ce era aici, bă? Ce dai jos? Oprește, Mădăline! Da, fetele! Camera, gata, mă, ajunge. Uite și fac lavaș. Lavaș, Chiri? Cred că ești la picioare. Băi, mai ușor, băi! Auzi, bă? Tu ai aileronul ăla care se ridică la viteză, a? Mamă, tot praful vine în gură la mea. Bă, mai vede decât poză, să-mi lua pe ăla. Acum era la vadă, nu mă supăram. Dacă iau sau o îndă, facă mă... Asta aștept să-mi iau cocoasă. Bă, iau mai ușor, bă! Hai mă, să închidem. Așa, mă, dai cu dacă ce pe plaie să fim asigurați eu. Filmează-mă și tu pe tine, mă. Da, mă, da, uite acum... Ia dă-mi coț. Ia, uite așa. Ha? Super. Mecherie, dai să facem și așa. Ia, zice, mă, scoate-ți capul pe cea, bă! Scoate-ți, mă, capul pe cea să nu filmăm. Băi, scoate-ți capul! Scoate-ți capul! Dacă nu-l scoatem noi! Dar nu mă cai. Cai. Ia. Ia. Ia te duc acolo. Dă-i drumul. Dă-i mă drumul. Dar nu se ploaie. Și de asta, mă. Dreapta! Dă-i cu scârt! Frâna de mână, mă!
Păi a tot acum, dar nu e aia de ori condiționată, nu știu ce ai făcut. Cred că da. Nil. Da. Nil, nu? Da. Băi, te oprezi la Ia impresul uite-le, la mă. negru. Ia uite-le, mă, frumoasele, mă. Opa! Băi, ai trecut de... Oh, oleu. Păi zic să mă duc acolo, nu mai Da, nu mai ești nebun, e urât pe jos. Și acum facem un zoom pe sigla mare. Dai! Dai!